Bun găsit, dragii mei! Astă seară vreau să vă spun o poveste. O poveste petrecută mai de mult, pe vremea când începuseră lucrările pentru construirea metroului din Moscova. Eu? Dar cine sunt eu? Dumneavoastră nu mă cunoașteți. Să mă prezint. Mă cheamă Anton. Atât ajunge. Anton. Sunt prieten bun cu hârtia și condeiul și din când în când izbutez să scriu câte ceva. Cu alte cuvinte, scriitor. Da, astăzi sunt scriitor. Dar atunci, în 1933, nu eram decât unul dintre nenumărații constructori ai metroului. În vara aceea fusesem ales secretar al Comitetului de Comsomol într-unul din sectoarele metroului. Nu-i glumă să fii secretarul unei organizații de comsomol. Mai ales că până la venirea mea pe șantier, nu mă prea lăudam a fi un tânăr activ. Îmi plăcea să scriu versuri și să hoinăresc seara pe străzile Moscovei. Dar cum a început să se construiască metroul, am devenit ca prin minune alt om. În calitate de secretar al Comitetului de Comsomol, trebuia să cunosc oamenii cu care lucrez. Și aveam 200 de tineri în organizație. Trebuia să fiu peste tot, să-i îndemn, să îmbărbătez, să ajut, să închec prietenii, să-i laud pe cei îndrăzneți, pe cei nepăsători să-i trezesc din amoțeal, să spulber unele rivalități. Și pentru asta foloseam tot felul de metode. Unele de-a dreptul ciudate, așa, la prima vedere. Așa, de exemplu, în vara aceea, am organizat în căminul nostru din pădurea Sokolnikii un bal mascat. Era un obicei pe atunci. În sute și sute de cămine se organizau astfel de carnavaluri tinerești. Se costuma fiecare după cum îl tăia capul. Eu am făcut rost în seara aceea de un costum de flașnetar. Găsisem și o flașnetă veche și ponosită cu un papagal bătrân și umblam de colo până colo prin parcul căminului împărțind planete. Planete! Planete! Planete cu noroc! Prezint viitorul, eu și papagalul meu unit pe fața pământului. Cine vrea să-și afle norocul? Dumneata? Iertați-mă, eu am venit aici. Ai venit să-ți afle norocul, să tragem o planetă, eu și papagalul meu unit pe lume. Nu înțeleg nimic. Caut căminul unde locuiesc constructorii metroului. Dar văd că aici toată lumea e mascată, toți dansează. Un vals de când n-am mai dansat. De un an, ba poate chiar de trei. Hai, papagalule, trage planeta cea mai frumoasă, cea mai norocoasă, hai, poftim. Îți doresc succes. Mulțumesc. A plecat. Pe fata asta o cheamă Lilia Bregman. E o fată tristă. Până acum câteva clipe a plâns, lacrimi multe și amare. Pe urmă a luat o hotărâre energică. A pornit în goană pe străzi, s-a urcat în tramvai și acum, iată, în plin miez de noapte, a venit cu sufletul la gură aici, la Sokolnikii, să caute pe Leoșca, adică pe Elena Leașenko, șefa unei brigăzi de tineri de pe șantier. Vrea, dar... Ah, iertați-mă, vine cineva și trebuie să-mi reiau rolul de flașnetar. Mă cheamă Toxic, neînțeleasa, iar fratele meu e răsărit. În trupele lui Voroșilov, el este un fruntaș vestit. Planete! Planete cu noroc! Prezic viitorul! Ia mai lasă-mă cu planeta dumitale. Vă rog să nu uitați pe fata asta. O cheamă Toxic. Va juca un rol important în povestea mea. Dar acum s-a pripit. A apărut prea devreme, ca de obicei. În orice caz, bine că a plecat. În felul acesta pot să vi-l prezint pe Maxim, un flăcău cât un munte. Uite, e costumat în chip de toreador și vine încoace ținând în brațe un urs de catifea. Ai cam abătut flăcăul nostru. Unii n-au o părere chiar atât de bună despre el. Azi, în ședința comitetului, i-au luat apărarea până a înrăgușit. Uite că se apropie o fată. Nu, pe ea n-am să vă prezint. O să o cunoașteți singuri. Deocamdată să-i dăm flăcăului nostru planetă și să ne îndepărtăm. Planete, luați, poftim, planeta? Planeta, norocoasă! Norocoasă, planeta! Hai, planete, norocoase! Ia să vedem. Te-ai născut sub semnul unei stele fericite. În horoscopul tău sunt 10 stele nefaste și 17 norocoase.
În noaptea asta ți se hotărăște soarta. Fii perseverent, curajos, dârze și vei avea succes în toate. Vei avea de străbătut în viață o cale lungă, dar ține minte, fericirea e în propriile tale mâini. Of, of, of. De ce oftezi fiul al Spaniei? Da? Din pricina ursului, ia spui, cântărește cel puțin 2 kg. De unde te-ai pricopsit? Da, de la tir. Am nimerit în întâmplare în țintă și drept premiu, uite ce năpastă a dat peste mine. Dacă nu-ți place, dăruiește-l cuiva. Sau dă-mi mie să-ți-l păstrez. Nu, asta nu. N-am niciun pic de încredere în femei. De ce, toreador? Păi, n-am încredere și basta. Cât despre munca lor, îmi vine să râd, da, să râd cu hohot. Uite, de mai bine de o lună lucrez ca săpător în vestita brigadă de abataj a lui Bejcekovski. Da, ce folos? Peste tot te lovești de nedreptate. Ce fel de nedreptate? Ascultă-mă, ai auzit vreodată de Lioșca? Da, ce-i cu ea? Zdravă nemuiere, înaltă voinică, are un cap ca de leu și o gură de te bagă în sperieți. Interesant. E bine, Lioșca asta conduce o brigadă de 12 fete și toată lumea o ridică în slava cerului. În toate gazetele au apărut fotografiile. Dar degeaba, cum crezi că și-a cucerit gloria? A? Nu bănuiești? Probabil că muncind. Na. Noi, cei din brigada de băieți, bănuim că inginerul de schimb, când îi trece în catastif realizările, umflă cifrele de dragul ochilor ei. Ce face? Ha, altfel nu se explică. Ce te mai mir că n-am încredere în femei. Numai gura ai de ele. Serios? Aha. E, atunci o să-ți arăt eu că se pricep și la fapte. Ia lasă ursul din brațe și pune mâna pe vățul de coro. Dar de ce? Fiindcă vreau să te învăț. Minte! Uite ce, eu nu mă bat cu femeile. Mie e milă de ele. Vorbe, apără-te că dau! Lasă gluma! Nu glumezi deloc! Stai! Ce spaniolule, acum nu mai râs cu hohote. Asta-i prea de tot. Mai lovit, nu glumă. Păi bine, acum și curăță locul. N-auzi tu, răzut. Nu vrei să mai încasezi una? Ce muiere. Dar ce s-a întâmplat, Ioșca? Cine te-a supărat? N-ai văzut. Toreadorul ăsta nesuferit. S-a îndrăgostit de tine? Ba, din potriu. Urăște femeile și n-are încredere în ele. Ascultă! Poate viu să iau ursulețul? Poftim, ia-l. În sănătoșire gramnică, spaniolule! Dar, în definitiv, de ce l-ai bătut, Lioșca? Așa-s eu, iute de mână. Deci poate că n-avea rost. Dar cu tine ce-i? Ce să fie? Mor de rușine. De ce? Nu știu să dansez Boston și pace. Adineori l-a încălcat pe picioare pe cavalerul meu de la nenorocit. Și nici nu știu cine era, purta mască. Dar după ce a gemut de câteva ori de durere, mi-a spus: dumneata mască, ești toxic, te recunosc după călcătură. Dar tu, Lioșca, de ce stai singură? De ce nu dansezi? Nu, toxic. Când e vorba de dans și de dragoste, mă știi. Stau deoparte. În orice caz, frumoasă serbare. Anton a avut o idee grozavă cu balul ăsta costumat. Uite că vine Vlașnătarul. Dar cine-o fi? Împarte fericire cu ghiotura. E peste tot. În grădină, pe scară, în sală. Ghicește numai decât cine ești, de parcă ar vedea prin mască. Interesant. Vine însoțit de o fată. Eu plec, Lioșca. M-am plictisit de planetele lui. Dacă rămân aici, nu scap până nu-mi predice și mie viitor. Te rog. Citește-ți planeta. Te-ai născut sub semnul unei stele fericite. În horoscopul tău sunt 10 stele nefaste și 17 norocoase. În noaptea asta ți se hotărăște soarta. Fii perseverent, curajos, durs și vei avea succes în toate. Vei avea de străbătut o cale lungă, dar ține minte, fericirea e în propriile tale mâini. Și acum? Iată omul pe care îl cauți. E în fața dumitale. Eu mi-am îndeplinit misiunea, deci pot să mă retrag. Îți doresc succes! La rete, norocoase! Prezic viitorul! Eu și papagalul meu unit pe fața pământului, prezicem viitorul! Papagalul meu, hai, coco, de planeta, hai! Dumneata, ești tovarășa Liașenco? Da, pe scurt, Lioșca.
N-am nimerit într-un moment potrivit. E o petrecere. Da. Avem o serbare în cinstea sectorului nostru care a ieșit fruntaș pe tot șantierul. Dacă vrei, putem sta de vorbă mâine. Nu. Trebuie să mă asculți acum. Bine. Bine. Pentru asta nu e nevoie să strici. Iartă-mă. Bine, e foarte greu să-ți spun ce am pe suflet. Am venit încoace cu ultimul tramvai. Știu, e trecut pe miezul nopții. Dar mi-am spus, acum ori niciodată. Nu știu dacă pot să înțelegi, dar știu că dumneata, că voi puteți să mă ajutați. Cum te cheamă? Lilia Bregman. De unde mă cunoști? Am fost dactilografă la direcția șantierului. Câte tabele, câte rapoarte în care era vorba de brigada condusă de tovarășa Leașenco n-am bătut la mașină. Și printre rânduri întrezăream altă viață. Nu ca a mea. O viață atrăgătoare, frumoasă, ca a voastră. Nu știu dacă vorbesc destul de clar, dar aș vrea să trăiesc și eu. E, e poftimă. Acum te-ai pornit de plâns. Lasă-l. Hai, nu mai plânge. Hai, nu mai plânge. Dar sunt singură. Singură de tot pe lume. Liniștește-te, liniștește-te. Mai bine spune ce te doare. Și spune-mi pe lume. Lioșca, vrei? Da. Nu știu cum să încep. Uite, am 20 de ani. Și nu știu încotro să o apuc. Nu-mi reușește nimic în viață. Nimeni n-are încredere în mine. Toți râd de mine. În copilărie, orice făceam ieșea anapoda. Hainele mele se rupeau mai repede ca ale celorlalți. Caietele mele de școală erau veșnic pătate de cerneală. Mai târziu, când m-am făcut mare, am visat să ajung actriță. Dar m-au dat afară din institut pentru că n-aveam talent. Pe urmă, am intrat la radiodifuziune. Acolo am întâlnit un om pe care mi s-a părut că-l iubesc, dar m-a dezamăgit îngrozitor. M-a jignit. Pe urmă am intrat la direcția șantierului. Dar sunt o dactilografă proastă. Încet, încet mi-am dat seama că viața trece pe lângă mine plină, fremătătoare. Iar eu sunt străină de toate. Oare nu o să se aleagă niciodată nimic de capul meu? Așa o să sfârșesc. Și vrei să muncești? Da. În brigada ta. Ești grozav de ciudat. Ce-i tatăl tău? Croitor. Într-un sat. Lângă Minsk. Da. Și ce să fac eu cu tine acum în puterea nopții? Nici tu n-ai încredere în mine? Of, când zdrăvană mai ești. Hai, bate palma. Va să zic că ai încredere. Tu ai încredere. Mă primești în brigada ta. Da, dar bagă de seamă Lilia Bregman. La noi se muncește cu trup și suflet. Munca noastră nu cere numai tărie fizică, ci mai ales tărie sufletească. Chiar dacă eu aș fi îngăduitoare, munca nu iartă, să știi. Ai încredere în mine. Lioșca! Da? Lioșca! Lioșca! Hai vino repede! Ah, iartă-mă, iar ai treabă ca de obicei. Eu plec. Nu, stai! Unde să pleci acum noaptea? Deocamdată faceți cunoștință. Lilia Bregman. O să lucreze în brigada noastră. Îmi pare bine. Iar ea e Topsic, de două ori premiată și de trei ori mai șmecheră ca oricine. Hai, sprăvește, Lioșca. Așadar, Lilia, ne-am înțeles. Trecutul e mort. I-ai pus cruce. Fii veselă, asta e prima sarcină pe care ți-o dau. Uite, ține o mască și haide în grădină. Stați! Eu mai am un domino la fel cu ăsta pe care îl port eu. Negru cu dungi portocalii. Hai că ți-l împrumut, Lilia. Hai să-l îmbraci și pe urmă la dan. Mă tem că am uitat să dansez. Nimic, te învață băieții, m-au învățat și pe mine. Așa că sunt obișnuit cu greu. Ce spuneți, dragii mei? Credeți că Lilia va uita vreodată acel ultim tramvai care a dus-o la Sokolnik într-o minunată noapte de iunie? Dar să lăsăm pe Lilia Bregman în tovărășia noilor sale prietene, care în clipa asta o costumează într-un domino negru cu dungi portocalii, asemănător celui pe care îl poartă Topsic. Așadar,
Până acum ați făcut cunoștință cu Leoșca, Maxim, Lilia, Topsic și, desigur, cu mine. A, lipsește un singur erou. Și tocmai eroul principal al povestirii mele. Ilia Solnâșkin, un tânăr de la Murom. De asta își se spune muromeț. Dar pe unde o fi? Ia să-l strig. Hei, mască! Hei, mască, boholică! Eu? Da, da, dumneata, dumneata, cu surtucul prea scurt. Vino încoace, vreau să-ți spun câteva cuvinte. Ascultă, Vlașnetarule, dacă m-ai chemat să mă îndemn iarăși la dans, îți declar pentru a treia oară că nu sunt în stare. Da, e vorba de ceva mai serios. Ascultă. Da. Ai cucerit inima unei necunoscute. Nu, cred că mă confunzi. Nu sunt în stare de așa las, ceva. Las, las, să nu te mai prefaci. Nu. Știi toată lumea că ești regele acestui bal mascat. Eu? Da, da, sigur, uite. Nu. Uite cum te privesc toate măscuțele astea grațioase. Uite și parașutista de cor, uite. Și cea cu evantaiul. A, le-ai rănit inimile. Nu se poate. A? Uite, ca să te convingi să tragem o planetă. Hai, papagalele, hai, papagalele, pentru regele carnavalului. Așa, poftim. Te-ai născut sub semnul unei stele fericite. În horoscopul tău sunt 10 stele nefaste și 17 norocoase. În noaptea asta ți se hotărăște soarta. Fii perseverent, curajos, dârs și vei avea succes în toate. Vei avea de străbătut o cale lungă, dar ține minte, fericirea e în proprie tale mâini. Da. Vezi că am avut dreptate? Da. Și mai e ceva. Da. Uite, îl vezi pe toreadorul care a dormit pe banca de colo. Uite, cu ursul în brațe. Da, e Maxim Semodelnic. Întocmai. E din brigada voastră. Da. Trezește-l. Peste 10 minute să vii cu el încoace. O să vă aștepte niște măști. Hai, hai, Ilia, hai, hai, fii mai îndrăzneț. Fericirea e la un pas de dumneata. Hai, de unde știi? Eu știu tot. Bine, dacă spui. Dar... Ci, taci, taci, uite, vine cineva. Așa. Dominoul stă de minune. Și nu uita, ai sarcina să fii veselă. Începând de astă seară trecută e moarte, am înțeles? Da, zdrăvalo. Da. Și acum haide-mi repede. Trebuie să te văd dansând. Ai auzit? Ai auzit, Ilia? Și tu ai sarcina să fii vesel. Da, da, iată, uite, o scrisoare. Hazineaur nu era. A pierdut una din fetele care au trecut. Hei, tovarășe, tovarășe, stai puțin. Hei, măștilor. Nu-i nimic, păstrează scrisoarea în buzunarul tău. Bine. O să o găsim mai târziu pe cea care a pierdut-o. Dar care dintre ele o fi? Uite ce a îmbrăcat în dominoul negru cu dungi portocalii. Ei, și acum hai, du-te, du-te după Maxim. Da. Dar nu zăbovi, peste 10 minute ești așteptat. Bine, mă duc. Așa, ei? Acum îi cunoașteți pe toți. Ilia s-a dus să-l trezească pe Maxim. Lilia Bregman are impresia că trăiește a Evea un vis fantastic. Uite. Dansează. Și toți cavalerii ei se minunează de progresele pe care le-a făcut Topsic la dans într-o singură noapte. Asta din pricina dominourilor negre cu dungi portocalii atât de asemănătoare. Cât despre Leoșca, iată că se întoarce împreună cu Topsic. Iar ai apărut Flașnetar. Da, iar dumneata n-ai luat până acum nicio planetă. Bine, dăm și mie una. Hai, Coco, hai, papagale, trage soarta cea mai frumoasă, hai? Poftim. Te-ai născut sub semnul unei stele fericite. În horoscopul tău sunt 10 stele nefaste și 17 norocoase. Tu le-ai ticluit? Eu? Nu-ți plac? Nu mă dau un vânt după ele. Ca dovadă că pe-a mea nici n-am citit-o. Foarte rău. Eu și papagalul meu prezicem viitorul. Dar definitiv, cine ești dumneata? Vreți să știți? Atunci să-mi scot masca. Poftim. Antonio! În carne și oase. Bravo! Secretarul comitetului de Comsomol, pe care îl respectă toată lumea, împarte planete. În loc să combată superstițiile, le încurajează. Ia să vedem ce-mi prezici mie. Te-ai născut sub semnul unei stele fericite. În horoscopul tău sunt 10 stele nefaste. Te pomenești că toate planetele sunt la fel. Vezi bine, toate cele 150 de bucăți. Cea mai desăvârșită standardizare a producției. Asta e înșelătorie. Bă, deloc, v-ați născut ori nu sub o stea fericită? Asta e drept.
Trebuie să fiți curajoși și dârși? Trebuie. Fericirea e în propriile voastre mâini? Yeah. Este, deci, nu-i nicio înșelătorie. E adevărul adevărat. Și de unde ți-a venit ideea asta cu flașneta? E cel mai bun prilej să-mi desfășor activitatea și să contribui la fericirea tuturor. Atunci suntem la dispoziția ta. Toxic și cu mine așteptăm să contribui și la fericirea noastră. Numai decât. Uite despre ce este vorba. Avem nevoie de doi brigadieri în locul lui Berkutov, care a fost destituit ca necorespunzător, și al lui Buhaltsev, transferat la pompele hidraulice. Ia ascultă, Anton. Da. Mi-ai făgăduit că timp de o lună de zile nu te mai atingi de brigada mea. Da. Ce să fac? Cele mai bune fete sunt la tine în brigadă, da? Da. Și eu ce să fac? La mine nu te gândești? Ba da, da. Uite, și-ți cer pe Murca și pe Natasha Vasilievna. Tocmai pentru că mă gândesc la tine. Ce? Murca și Natasha? Tocmai cele mai bune fete din brigadă? Stai, nu te aprinde. Și biroul a hotărât așa. Da, și mă rog, cine a făcut propunerea? Eu. Da. Tu? E, asta e culmea, nu mă așteptam tocmai din partea ta. Dar la urma urmei am și găsit o fată în loc. Da, pe Lilia Bregman. De unde știi? Anton știe tot. Anton, dar Lilia e încă nepricepută, trebuie îndrumată la fiecare pas. Mă rog, biroul mai are două propuneri. Fete de ispravă? Nu chiar. Cum adică? Ce fel de fete sunt? Vezi tu, fetele astea sunt băieți. Ce? Băieți în brigada noastră de fete? Asta e părerea biroului. Dar mă rog, și cine a făcut propunerea asta? Bineînțeles că tot eu. Ce ai de gând cu brigada noastră, Anton? Mai, la urma urmii, băieții sunt și ei oameni, nu? Ei? Mai, hai, lasă. Nu mă mai fulgera cu privirea. Sunt muncitori de nădejde, cel puțin. Acum, după ce au fost alungați din brigada lui Bejcikovski, cred că le-a venit minte la cap. Cum? Alungați? Mm-hmm. Și pentru ce? Unul pentru lașitate, iar celălalt pentru tendințe de huliganism. Ascultă, Anton, tu-ți bați joc de mine? Nu. Pe brigada mea e în întreceri cu al lui Bejcikovski pentru steagul de producție. Și tu mi-ai două fete de ispravă ca să-mi dai doi huligani? Păi, numai unul. Dar nici acela pe de-a întregul. Celălalt e doar fricos. E cu asta mai liniștit, mulțumesc. Așa a hotărât biroul. Dar și cine a propus? Mai întreb el, firește. Firește că eu. Tu știi cum se cheamă asta? Știu. Stai, nu te enerva și ascultă-mă. Pe băieții ăștia au vrut să-i alunge cu totul de pe șantier și să-i excludă din Komsomol. Cum? Da, iar eu am fost împotriva. Sunt veniți de curând printre noi. Și nevoie de răbdare. I-am luat pe garanția mea și am susținut că vom scoate din ei niște adevărați constructori ai metroului. Și asta pentru că eram hotărât să-i trec în brigada voastră. Păi, lasă, nu te încrunta, Lușca. Tu ai o inimă de comsomolist adevărat. Ai dat până acum șantierului cel puțin 10 brigadieri fruntași. Asta e adevărat. Nu-i nicio scofală să ieși învingătoare cu o brigadă bună. Asta poate oricine. Nu, Lușca? Uite, iată o brigadă de nepricepuri, de chiulangii, lași, huligani și fă oameni din ei. Și obține cu ei victoria. Asta este o sarcină pe măsura unui bolșevic. Când vei învinge, să poți să-i spui tu lui Bejcikovski. Tu i-ai alungat pe oamenii ăștia, dar uite, eu cu ajutorul lor ți-am luat-o înainte. Am înțeles? Hai, Leoșca, făgăduiești? Am înțeles. Și făgăduiesc. Îți mulțumesc. Și nu uita. I-a luat pe garanție, fiindcă am încredere în tine. N-am să te fac de rușine, Anton. Of, Anton. Ai și tu un papagal cu noroc. Te pomeniști că și tu te-ai născut sub semnul unei stele fericite. Trebuie să ne purtăm cu tact. Deocamdată băieții nu știu că au fost dați afară din brigadă. Vor veni aici peste câteva clipe. Ei știu că două măști le-au dat o întâlnire secret. Așa că voi dați fuga și faceți rost de niște sticle cu limonadă și niște gogoși. Hai, grăbiți-vă! Hai, top! Biata Leoșca. Dacă ar ști la cât ei se vor trage din această întâlnire. E, dar până una alta, să vedem ce mai avem de rezolvat în noaptea asta. O să zic că să-i amintesc lui Abramov să trimite maică-se niște bani. Să organizez întrecerea dintre fetele de la vagonete. Să o conving pe Liuticova să păstreze copilul. Să impact pe șefii brigăzilor de betonare. Cam multe. Hai deodată, Maxim, hai! Să-mi pun mască. Hai, curaj, erou!
omule, curaj! Nu vreau să vin, categoric! A dat norocul peste tine și tu faci nazul. Hai, curaj, curaj! Hai, peste câteva clipe vor sosi și cele două măști. Eu vă doresc succes și vă las! La rente! La rente, cu noroc! La rente! Cine mai e și trăznitul ăsta? Habar n-am. Toată seara s-a ținut de capul meu să mă convingă că eu sunt regele balului. Da, ce-a dus? Zola, acum știu ce să cred despre întâlnirea asta, Maxim. Se tala la întâlnire. Da. Poftim, cum să mă întâlnesc cu cineva stând cu ursul în brațe? A, și cine or fi măștile? Da. Păi semne că aia vrea să se împace cu mine. Cine? O mascarță goasă. Da, degeaba. Am să-i râd în nas cu hohote. Ascultă, Maxim. Tu te-ai putea îndrăgosti de o fată pe care nu ai văzut-o niciodată? Numai după glasul ei? Cum adică numai... Stai, stai, Ilia, că nu pricep. Să vezi ce mi s-a întâmplat mie. Eu m-am născut la Murom, un orășel patriarhal pe râul Oca. N-aveam niciun prieten. Singurul om cu care mai schimbam o vorbă era mătușa mea, Varvara Semionovna. Acum vreo 2 ani mi-am cumpărat un aparat de radio. Știi, când ascult radio, parcă trece timpul mai repede. Și într-o dimineață m-am trezit cu un glas de femeie care spunea: alo, alo, bună dimineața, cum ați dormit? E timpul să vă sculați. E 8:30 după ora Moscovei. Drăguț. Da, un glas curat, blând. Nici nu-ți închipui câtă plăcere mi-a făcut glasul acela. A devenit cel mai bun prieten al meu. Îl așteptam. Îl așteptam în fiecare dimineață. Pe urmă, după ce termina de citit știrile, spunea: a citit Crainica Taiasova. Trimiteți observațiile dumneavoastră pe adresa strada Gorki, numărul 17, Moscova. Și i-ai scris? Da. Da, i-am scris, i-am povestit toată viața mea, i-am împărtășit toate planurile și speranțele mele. I-am vorbit de mătușa Varvara, de câte și mai câte. Îi scriam în fiecare săptămână. Până când într-o zi m-a trezit o voce de bas: bună dimineața! De atunci n-am mai auzit-o. Da, ea ți-a răspuns la scrisori? Niciodată. Bineînțeles. Parcă e vreuna în stare să priceapă niște sentimente ale tale. Nu există! Ascultă-mă pe mine, muromeț. Inima femeii e un labirint în care te rătăcești. Eu n-o condamn. Nu. O fi având și ea viața ei. Și apoi, cine să-și piardă vremea scriind scrisori unui individ din orașul Murom, pe care mai cheamă și Solneșkin. Auzi tu, Solneșkin. Ce nume caragios. Spune și tu, Maxim, ăsta e nume pe care să-l scrie o fată pe un plic? De ce nu? Nu, pe plicul se scriu nume sonore, nume frumoase. Uite de exemplu. Stai puțin. Am găsit adineaură o scrisoare. Să vezi. Adresa? Uite. Tovarășului... Cum? Ilia Solnășchi? Nu, ce asta? Tovarășului Ilia Solnășchi? Nu se poate, visez. Poate loc, scrie clar. Tovarășului Ilia Solnășchi, strada Ivanovskaya, 6, pe sedul de farmacie, Murom. Exact! Exact, casa mea e peste drum de farmacie. Înseamnă că e pentru mine, nu? Bine, ia vezi. Ia vezi. Ia să te fac. Așa. Ia, scurță. Tovarășe Solnășchi, de ce nu-mi scrii? Îți cunosc atât de bine viața de parcă am fi prieten de când lumea. Nu mă uita, mai ales acum, când am rămas atât de singură. Atumii tale... Taiasova. Auzi, Maxim? Taiasova. Adumitale Taiasova. A mea. Dar stai. Înseamnă că Taiasova e aici,
în seara asta se află aici. Trebuie să o găsim, Maxim. Trebuie. Poartă un domino negru cu dungi portocalii. Cum ai spus? Deci... negru cu dungi portocalii? Da, da, negru. Atunci fii liniștit. Uite că vine încoace. Și nu e singură. Vine însoțită de altă mască. Și ce duc în mâini? Aha, niște sticle cu limonadă, o farfurie cu gogoș. Ea este, Maxim. Ea este. Ce, toreadorule? Iar ai venit pe aici? Te mănâncă spinarea iarăși? V-aș să zic că dumneata ești arțăgoasă mască, n-am ce spune. Hai, ia-ți ursul și șterge-o. Și dumneata, ce te uiți așa la mine? Eu sunt. Eu. Să fii sănătos. Nu. Eu sunt Ilia Solnâșchin. De la Murom. Da? Ei, da. Foarte frumos din partea dumneavoastră. Tot n-ai plecat, toreadorule. Te rog să nu strigi la mine. Mi s-a spus aștept aici, aștept. Și cine ți-a spus, mă rog? Flașletaru. Cine? Topsic. Topsic, să știi că ăștia-s huliganii. De cine faci huligani? Suntem oameni foarte cum se cade. Te rog, tovarășe, nu asculta. Dacă ai ști cum am așteptat întâlnirea asta, de 2 ani o visez. Ai, nu mai spun. Da. Da, de ce, mă rog? Glasul dumitale care mă trezea în fiecare dimineață. Alo, alo. Glasul meu? Da. Alo. Lioșca. Tu, Lioșca, ăsta e cam într-o ureche. Dar de unde face pe nebunul? Metode de huligan. Ocupă-te tu de el. Eu le iau în primire pe celălalt, e fricos. De ce taci? De ce nu spui nimic tocmai în clipa asta când ne-am găsit în sfârșit? Vezi-ți de treabă și lasă fleacurile. Cum? Luați niște gogoși. Hai, te rog. Pune-ți ursul deoparte. Te rog, nu te atinge de urs că-i sare țandra. Tovarășe Taiasova, tovarășe Taiasova, scoate-ți masca. Lasă-mă în pace, nu mă cheamă Taiasova. Nu? Dar scrisoare? Ce rost a avut scrisoarea pe care mi-ai scris-o? Ascultă, huliganule. Eu nu știu de nicio scrisoare. Ia, te rog. Și de ce mă faci huligan? De ce? Hai, potoliți-vă, Stai, uite pe plașnetar. Hei, ia lămurește-ne, plașnetarule, lămurește-ne, că altfel e buclu. Ia, ascultă, Anton. Ia scoate-ți masca de plașnetar și pune lucrurile la punct, te rog. Bine, oftim. Ia te uite, plașnetarul e Anton. Anton. Dați voi o grozare gogoș. Marion, stai, ascultă-mă. De ce ne lași aici în societatea femeilor? N-am răbdare să mă învârtesc prea mult prin preajma lor. Așa, gata. Păi, dragii mei, pentru că suntem cu toții într-un cerc restrâns, să ne scoatem măștile. Așa. Fetelor, iată, ăsta e Ilia Solnâșchin, zis și Ilia Muromeț. Anton. Lucrează pe șantier de 7 săptămâni. Nu s-a evidențiat prin nimic. Iar însă, coborând în galerie și văzând cum năvălește apa, a început să strige: ajutor, manec! A creat panică și a demoralizat oamenii din brigadă. Păi, eu nu știu să not, Anton. Ăstălalt e Maxim Samodelny. După tată, cum te cheamă? Nici cum, din lipsă de tată. Sunt un plot găsit. M-a crescut obștea satului Zahod, din sudul Ucrainei. Iar ea e vestita Topsic, fiica ogoarilor colhoznice. În sfârșit? Dă-mi voie, Anton, mă prezint singură. Eu sunt Lioșca. Lioșca! Auzi, toreadorule. Lioșca, dumneata, chiar dumneata. Da, înaltă, voinică, un cap ca de leu și o gură de te bagă în sperieți. Am cam scrântit-o. Uite ce e, băieți. Astăzi ne cunoaștem numai din vorbe. Dar de poi mâine o să ne cunoaștem după fapte. Cum adică? Mâine e zi liberă. Așa că de-abia de poi mâine începeți să lucrați în brigada mea. Ce? Ce? Ce bazagonii mai sunt și astea? Eu, Maxim Samodelny, să lucrez într-o brigadă de fete, nu? Am rupt-o capului. Nu te pierde cu firea, Maxim. Să mă cătănească pe mine o muiere? Nu există! Îmi vine să râd cu ohote! Nu plec din brigada de șoc a lui Bejcekovski și pace. Nici Muromeț nu pleacă. Așa, Ilia? Așa e. Pe cuvânt? Pe cuvânt. Pe cuvânt. Mă rog. Dar trebuie să vă pun în vedere că ați fost excluși din brigada de șoc a lui Bejcekovski. Cum? Da. Maxim s-a modelnit pentru că a jucat cărți și s-a bătut, iar Ilia Solnâșchin pentru purtarea lui lașă, nedemnă de un consomolist. Cum? Exclus!
Exclus. Anton, dar a fost fără voia mea. A năvrit apa peste mine. Dar eu am venit la Moscova anume ca să lucrez aici cu voi. Am început focul de artificii, priviți. Da, telegol de artificii. M-am jurat să nu plec de pe șantier și n-am să plec, Anton. Și foarte bine faci. Lasă, Iliușa, nu te mai frământa. Cum să nu mă frământ? Că ciudat om mai ești, mai roșcovanul. Da, sunt roșcovan. Și sunt un om sucit. Toată lumea mă crede un tântălău, un provincial. Moș și poreclit, Iliușa Muromeț. De ce? Pentru că din prima zi a venirii mele aici, la Moscova, am nimerit sub un autobuz. Ce? Ei, și nu-i nimic. Dar șantierul nu-l lasă, știi, nu-l lasă. Vine să râd. Dar știi cum? Cu hohote. De cine? De el. E un măgar. Eu? Care el? Mai întreb Bejegovski. Auzi să mă dea afară, cine? Tocmai el, prietenul meu, Egor Bejegovski. Hai, potolește-te, că vreau să spun și eu o vorbă. De ce, Anton? În echipa a treia mă gândesc să intre Frolova, Lilia Bregman și el, Solnușchin. Iar ca șef de echipă te pun pe tine, Maxim. Șef de echipă? Într-o brigadă de fete? Da! Într-o brigadă care se află în întrecere însă cu brigada lui Bejegovski. Ei te-au dat afară, iar tu să le dovedești prin muncă dreaptă că au făcut o greșeală. Da. Fie și așa. Lioșca. Dar mai rămâneam așa costumată, n-aș mai fi scăpat de dansator. Se țineau scai de mine. Dar pentru astăzi ajunge. Maxim, glasul. Tovară, îmi faceți cunoștință. De poimine veți lucra împreună. El e Maxim Samodelnui. Iar el e Solnușchin. Nu cumva ești Ilia Solnușchin? Tocmai. Iar dumneata ești Taia Sofa. Te înșel. Cum? Ea e Lilia Bregman. Bregman? Păcat. Dar să mă ia dracu dacă mai pricep ceva. Așadar, în minunata aceea noapte de iunie, eroii noștri s-au întâlnit cu toții. Trecuse aproape o lună de când Maxim, Ilia și Ilia Bregman lucrau în brigada condusă de Lioșca. Construcția metroului înainta cu spor. În toate zilele lucram fără stâmpăr, iar serile mi le petreceam plimbându-mă de unul singur pe străzile Moscovii. Adevărul e că mi-era nespus de dor de soția mea. Am uitat să vă spun că eram căsătorit. Soția mea trebuise să plece pentru 2 ani în nord. Altfel nu știu cum s-ar fi împăcat cu viața zbucemată de secretar. Totuși îmi iubeam munca și n-aș fi renunțat la ea pentru nimic în lume. Și tocmai pentru a fi mereu printre oamenii de care m-am legat și pe care i-am îndrăgit atât de mult, foarte curând după balul mascat, m-am mutat și eu în căminul constructorilor metroului de la Sokolniki. Noroc, Topic! Maxim, a terminat pe ziua de azi? Dar cu cât s-a înaintat? Cu vreo 2 metri. Ne-a ținut în loc vâna de apă. Cum a lucrat echipa? Totul a mers bine. Numai că mă cam îngrijorează puțul galeriei. De ce? Stratul e tare vărămicios. Da, tu... Ce-ți mai fac mățelele? Așa. Ba mă lasă, ba mă înjung. Dar m-am săturat. Și temperatura mea... Ba să stai acasă până te faci bine, auzi? Da. Și voi să lucrați fără mine. Nu vreau. Maxim. Știi tu care e visul meu? Când vom termina metroul și va porni primul vagon, să mă urc în el... Și să nu mă dau jos o săptămână întreagă. Abia aștept ziua aceea. Frumos vis, dar degeaba. Cum? Dacă și mâine ai temperatură, stai tot în casă. Cum nu vreți voi să mă înțelegeți? Am avut dreptate când am spus.
Mă cheamă Topsic, neînțeleas. Iar fratelui e răsărit. Spune-mi, chiar e în răsărit? Da. Uite, în răsărit încă n-am fost niciodată. Am cutreierat toată țara, dar pe acolo n-am ajuns. Auzi? Ha? Trenul Moscova-Habarovski merge până în Orientul îndepărtat. Cu el a plecat și fratele. Îmi place să mă uit după trenuri. Să urmăresc luminița aceea roșie, care se face mai mică și mai mică, până dispare. Poate că într-o zi o să plec și eu undeva departe. Topsic, da. Topsic, ce-i cu tine aici? Șterge imediat în casă. Lioșca, dragă. Niciun fel de discuție, imediat. Stai o clipă, Maxim, vreau să te întreb ceva. Ce observație ai de făcut pe ziua de azi? Niciuna, Lena Karpovna. Tot e în ordine. Numai că am dat de o vână de apă. Năvălea cu furie. Când izbuteai să scoți un picior din clisă, te împotmoleai cu celălalt. Dar Muromeț? Muromeț de ce n-a lucrat azi? A lucrat? Minți. Eu l-am trimis până la gura puțului să aducă lemne de întăritură. Nu puteai să trimiți o fată? De ce tocmai pe el? Știi că se teme de apă. L-am văzut cum își mușca buzele, deși se făcea că nu este frică. Trebuie ajutat să se călească. Ți-am mai spus-o de câteva ori. Dar Muromeț nu este un laș. E numai timid, impresionabil. Dacă o să ne purtăm astfel, nu o să facem niciodată din el un muncitor ca lume. Așa că ți-o spun pentru ultima oară, Maxim. Să nu te mai prind că-l cocolești. Aha. Comanzi. Nu comanzi, ți-o spun foarte hotărât. Nu degeaba ți se spune Ilioșca. Asta e nume de bărbat. Nu e vorba că nici nu te poți ca o fată. Ce-ți mai face ursul? Sănătos, voinic. Dar cu boxul cum stai? Ai mai învățat să te bați? Cu bumnul gol aș putea găuri o scândură groasă de două degete. Dar când e vorba de... mai bine las-o încurcat. Ce-i cu tine, Maxim? Niciodată nu se poate sta de vorbă omenește cu tine. Două, trei cuvinte și pe urmă las-o încurcat. Între toate fetele, numai Topsic reușește să se înțeleagă cu tine. Asta e eu și pace. Mai ai să-mi spui ceva? Nu, nimic. Atunci am plecat. La revedere. La revedere. Ciudat om. Bună seara. Ilia. Da. Ai picat la timp. Ia ascultă, Ilia. Da. Ce zarva asta pe care o faci cu Maxim de câteva zile? În fiecare seară în camera voastră e scandal. Ce se întâmplă? Maxim mă învață să mă bat. Ce trăznaie mai ești asta? Zice că trebuie să mă calesc. Că năzdrăvani mai sunteți. Ilioșca! Da! Ilioșca, vin să mănânc! Vin! La revedere, Ilia! La revedere, Ilioșca! Iliușa, ce faci aici? Ești obosit? Lilia, nu sunt obosit. Nu. Nici eu nu sunt obosit. De ce râzi? Mi se pare grozav de caragios cum încercăm să ne mințim. Ai dreptate. Adevărul e că e tare greu. Tu te-ai obișnuit cu munca asta? Încă nu. Dar o să mă obișnuiesc. Mi-am dat seama de asta ieri, când a năvălit apa în sectorul 2. Nu m-am speriat aproape deloc. Mie vine mai greu, știi? Nu mă simt bine sub pământ. Odată am vrut chiar să fug. Să fugi? Da. Unde? Acasă, înapoi la Murom. Pe urmă însă mi-am călcat pe inimă și am rămas. Iliușa? Da. Ai dus-o bine la Murom? Nu tocmai. Știi, eu sunt orfan și cu mătușa care m-a crescut nu mă înțelegeam prea bine. Cu cine? Cu Barbara Semionovna? Da. Dar de unde știi? Nu ți-am povestit niciodată nimic. Adevărat. Dar poate că mi-a spus ceva Alioșca sau Maxim. Da. Dar tu, Lilia, de ce nu vorbești niciodată despre tine?
N-am ce spune, Iliușca. Am trăit cum am putut. Am făcut multe greșeli. Și acum încerc să trăiesc altfel. Ești o fire închisă. Parcă te-ai teme într-una de ceva. Se poate. Ție ți-e teamă sub pământ, mie mi-e teamă pe pământ. Dar de ce ți-e teamă? De oameni. Să nu mă înșele. Te-a înșelat vreodată cineva? Din păcate, da. Dar să lăsăm asta. Mai bine spune-mi. Da. Ai dat de urma misterioasei necunoscute cu scrisoarea? Nu, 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 a dispărut. Ar trebui să te lași pe gubaș. Zău dacă pricep. I-am scris atâtea scrisori și n-a răspuns la niciuna. Și pe urmă mă pomenesc cu scrisoarea aceea în care îmi spune: am rămas atât de singur. Îți dai seama? Poate i s-a întâmplat o nenorocire și eu nu pot ajuta cu nimic. Dar n-ai văzut-o niciodată. Dar... nu poți iubi un om fără să-i cunoști gândurile, năzuințele. Nu știu dacă ceea ce mă leagă de ea este dragoste, oral sentiment. Acolo, la Murum, în afară de cărți, n-aveam prieteni. Cărțile n-au glas omenesc. Iar ea, ea în fiecare dimineață îmi vorbea și mi se părea că, de fapt, mi se adresează numai mie. Și îmi spune: bună dimineața, Solnășchi. Și poate că, de fapt, se gândea la cine știe ce pleacuri. Cine știe la ce? N-are nicio importanță la cine și la ce se gândea ea. Și pentru tine, ce are importanță? Gândurile și sentimentele pe care mi le inspira ea mie în clipele acele. Ești un visător incoricibil. Deși poate că ea e altfel decât mi-am închipuit-o eu. Și cum ai vrea să fie? Aș vrea să semene cu... cu cine? Ce mâini mici ai tu, Ilia. Lasă mâna mea, Ilia. N-are niciun rost. De ce? Pentru că toți fac la fel. Întâi îți iau mâna, apoi ți-o mângâie și pe urmă. Ce-i cu tine, Lilia? Pari schimbat. Ce ciudată ești. Da. Sunt ciudată. Și foarte bătrână, Iliușca. Cu toate că n-am decât 20 de ani. Te rog, nu uita niciodată acest lucru, Ilia. Niciodată. Lili. A plecat. Ciudată ființă. Te odihnești? Zac. Ei, ce frumos cânt. Tu știi să înnoți, Ilia? Nu. Nu, dar de ce mă întrebi? Așa, din curiozitate. Știi, înainte de a veni pe șantier, am fost muncitoare la fabrica de galoși bogatâri. Ce frumos cântau fetele de acolo. Și v-a să zic că nu știi să înnoți. Nu știu. Tatăl tău a murit înnecat, nu? Da. În timpul războiului civil. Știi, Ilia, ai îmbunătățit foarte mult gazeta de perete. Da. Au vrut chiar să te premieze. Dar eu i-am oprit. Ce? Îți bagi joc de mine? A, v-a să zic că știi să te și super. Ia ascultă, Roșcovanule. Da. Vreau să-ți spun o întrebare mai delicată. Da, mă rog. De ce ai intrat tu în Comsomol? Fiindcă socotesc principiile socialismului cât se poate de juste. Mm-hmm. Așadar, cărțile te-au îndemnat. Ce făceai tu la Murom?
Lucrai în fabrică? Nu, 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 la debarcader. Eram casier. Uh-huh. Și ce te-a adus pe șantierul nostru? Asta e examen în toată regulă. Nu ți se pare ciudat? Faci parte din brigada mea și trebuie să... să știu, să simt tot ce se petrece în inima ta. Vrei o țigară? Da. Și acum descarcă-ți sufletul, Muromeț. Tu știi cine a fost Julien Sorel? Eroul romanului Roșu și Negru. Era un tânăr provincial francez venit să cucerească Parisul. Ei bine, în ziua când am sosit la Moscova, m-am simțit întocmai ca Julien Sorel în fața Arcului de Triumf. N-aveam decât o bocceluță de rufe și două pachete cu cărți. Priveam în jur și mă întrebam, cum să cuceresc Moscova? Să intru la o școală tehnică, la universitate, la vreun institut? Se făcuse noapte târziu și eu tot nu mă hotărâsem. Și? Și a doua zi dimineață am ales șantierul metroului. De ce? Știi, Lermontov are niște versuri pe care parcă le-a scris anume pentru mine. Trăi închis de reci pereți. Aș da asemeni două vieți pe o viață plină de tumult. Dacă aș putea, aș da mai mult. Iată de ce am venit pe șantierul metroului. Ciudat om, maestru Roșcovanule. Ce să fac dacă sunt Roșcovan? Ascultă, Leoșca, ție vreau să spun tot adevărul. Sunt un fricos. Așa eram și în copilărie. Odată m-au bătut niște băieți și am zăcut o săptămână în spital. Oare n-ar fi mai bine să pleci de la noi? Nu. Vezi, Ilia, tu nu știi să înnoți. Și ca să înveți să înnoți, nu există decât o singură metodă. Să te ia cineva să te arunce unde e apă mai adânc, înțelegi? Of, Roșcovanule, Roșcovanule. Nu ești tu prea chipeș. Dar ai un păr tare des și mătăsos. Cum? Uite acolo pe acoperiș o pisică. Se apropie de horn. Se așează? Ba nu, pleacă mai departe. A dispărut. Ei, va să zic așa stau lucrurile, tovarășe Solnășchin. Uite, au răsărit stelele. Ah, ce nopți frumoase sunt la Murom. Mai ales acum în iulie. Cântă muzica în parc, tinerii se plimbă perechi, perechi. Mi se pare, Muromeț, că și tu te cam țineai după fete acolo la Murom. Eu? Păi nu degeaba ești tu Roșcovan. Se spune că oamenii cu părul roșu au mare noroc în dragoste. Păcat că nu ești mai arătos. Prea ești stângat și pricăjit. Dar nu-i nimic, Muromeț, ai răbdare. Să vezi ce chipeș te faci. Eu? Uite ce, Ilia. Vreau să te rog ceva. Da, spune. Pleacă de aici, te rog. De ce? Vreau să rămân singură, pricepi? Bine. Cum vrei. Și tocmai de la Muron trebuie să vie. Pricăjit ca asta. Da, da, bag de seamă, Leoșca. Atenție la cotitură. Căzut pe gânduși. Stă pe banca din fața căminului, cu bărbia rezemată în palmă, în aceeași atitudine în care o găsesc foarte des de la o vreme încoace. Oare la ce s-o fi gândind?
Să o întrebăm. Leoșca! Oh, tu erai, Anton. Ce faci aici? Ascult stelele. Enigmatic răspuns. Dar tu de ce vii așa de târziu? Ei, am avut treabă pe șantier. Ah, știi? Am primit o scrisoare de la nevastă mea, de pe insula Dixon. Mi se pare că ți-e cam dor de ea, înțeleptule. Ce bine de tine. Dar ce înseamnă tristețea asta, nu? Uf, Leoșca, Leoșca. Mă apucă jalea când mă uit la tine, zău. Veșnic stai singur ca un cuc. Iar încep cu munca de lămurire. Asta mi-e meserie. Hai, uite la tine cum arăți. Parcă n-ai fi femeie. Unde-s priviri legale și unde-i șiretenie, unde-i tot arsenalul de farmece feminine, a? Nici pomeneală de așa ceva. Ascultă-mă pe mine, Leoșca. Ascultă-mă, n-ar strica să te îndrăgostești. Ia, vezi-ți de treabă și lasă-mă în pace. Mă rog, mă rog. He? Ce-ți fac noi, brigadieri? Băieți, dă-i spravă. Muncesc cu nădejde. Oh, dar tare znăzdrăvani. Leoșca! Da! Leoșca, șantierul la telefon. Uite receptorul la aici. Oh, pentru orice flac telefonează. Alo? Da? Da. Cum? Dar când s-a întâmplat? Da ce? S-a înfundat putul galeriei. Cum? Va să zic că trecerea de la galeria de sus la cea de jos. Da. Dar nu, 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 nu. Nu chema brigada de avarii. O să ne descurcăm singuri, cu forțele noastre. Dar sigur, înseamnă că e neglijența noastră. Bine. Adun oamenii numai decât. Tovarăș! Tovarăș! Ce? Ce s-a întâmplat? Tovarăș! Stai, ce strigă? Liniște! Ce este Liniște? Spune! Fraților! O nenorocire pe șantier. S-a prăbușit puțul de trecere dintre galerii. Am prevăzut eu! Care dintre ai noștri sunt acasă? S-au împrăștiat toți, ca din coț. Deocamdată suntem trei. Lilia, Maxim și cu mine. Și eu. Da, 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 Solâșchin, unde e? Adineaur era aici. S-a dus la cine? L-am văzut plecând. Dar mă rog, o să ne descurcăm numai noi patru. Nu, cum merg și eu, Leoșca, vom fi cinci. Ție nu ți s-a dat cuvântul. Cum? Ești bolnavă, stai în casă, răspunde la telefon și trimite pe șantier pe oricine dintre ai noștri. Dar nu sunt... Gata, haideți, dați-i 9903. Alo? Alo, direcția șantierului? Tovarășul inginer de schimb? La aparat toxic. Da, băieții noștri au plecat chiar acum. Da, vor fi pe șantier în cel mult 20 de minute. Cine e acolo? Eu sunt Nâșchin. Iliuș, da. Ai auzit pe șantier? Da, am auzit. Lilia ne-a spus că ai plecat la cinema. Lilia a glumit. Așa e, a glumeați. Ah, va să zic că ai scăpat de data asta. Și-am pornit atunci toți patru spre șantier. Fiecare clipă era prețioasă. N-am să uit niciodată noaptea aceea. Mi-amintesc de ea mai ales astăzi, când văd ce tehnică avansată, ce metode înaintate se folosesc pe șantierele de construcții. Dar atunci, în 1935, noi nici nu visam la așa ceva. Dar știi, tinerii de astăzi, prin câte greutăți am trecut noi până am construit prima linie de metrou? Câtă muncă! Ce sforțări! La fiecare pas ne pândea primejdia. Lilia rămăsese la gura puțului, iar eu, Leoșca și Maxim, înaitam cu greu prin galeria mijlocie. Noroiul ne plescăia sub picioare. În cele din urmă am ajuns la locul avariei. Am ajuns aici. Ciudat. Nici bolovan, nici pământ. Trebuie să se fie înfundat la mijloc. Să vedem despre ce e vorba. Cine e acolo? Eu. Tu, Iliușa! Da, Iliușa, dar cum ai izbutit să ne ajungi din urmă? Cum ai izbutit Murmeț? Cu două tramvaie. Bine ai făcut, Iliușa. Până la o înălțime de... Hai, vorbește. Până la o înălțime de 2 metri, drumul e liber. Apoi se înfundă. S-a prăbușit stratul, dar
Se vede că a întâlnit un obstacol. Atunci e limpede ce avem de făcut. Haideți în galeria superioară. Stați, stați. N-ar fi mai bine să așteptăm. Nu, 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 n-avem vreme de așteptat. Da, avem vreme, hai. Trebuie să desfundăm de sus în jos. Pe atunci înseamnă că trebuie să luăm totul de la început. Și ce propui? Să începem de aici. De jos în sus? Da. E drept că e primejdios. Unul din noi trebuie să se vure în put și să sfarme stratul care astupă trecerea. Da, și când se va prăbuși stratul, cu omul ce se întâmplă? Nimic dacă sare la timp. Dă-mi târnăcopul, Maxim. De ce să mergi tu? Mai sunt și alții. Dar nu mă învăța ce am de făcut. Iorșca, înțelege, n-are rost. N-am nevoie de sfaturile tale, Maxim. De dragul gloriei, Maxim. Vrei să treci de teroină? Ce ai spus? Nu ți-e rușine, Maxim? Bine. O să lucrăm pe rând. Eu sunt primul. Nu, nici tu, nici Lilia, nici eu. Cine atunci? Muromeț. Ce? Îmbracă salopeta. Ioșca, ce faci? Hai, Roscovanule, mai repede. Ioșca. Hai, așa. Ține frână copul. Și succes. Să lovești cu băgare de seamă. Și cum auzi stratul trosnind să sare, auzi? Ai curaj, Ioșa. Ei, drumul. Se spune că Roșcovan ia un noroc. Hai, Ioșa. Cu bine. Cu bine, Ioșa. Așadar, tot s-a dus. Era alb ca varul. A început. Izbește încetişor. Lilia, dă o fugă până la gura puțului și spune să ne mai aducă lemn de armare. Bine, Leușca, dar te rog, schimbă-l mai repede pe Muromet. Cum n-avem vreme de discuție, du-te după lemn. Ascultă, Leușca, de ce-ți bați joc de om? Bietul Ilia tremura de frică. Taci din gură! Poate că nici mie nu mi-a venit prea ușor. De ce, Ilioșca, nu te supăra pe mine? N-am vrut să te jignesc. De fapt, n-am crezut nici o clipă că vrei să faci pe grozava. Asta mai bine las-o încurcat. Parcă așa spui tu, nu? Ce a venit? Auzi, Ilioș, a început să cânte. Da. Într-o seară ai căpiască, prea mult ca împuia. Nu cumva s-o fi schilântit. Nu mai cânta, Ilia! N-ai dat strașetul stratului! Hei, corinte, hei, cu toarnă! Auzi-l, coboară. Ilia, Ilia, ce-i cu tine, Ilia, Ilia? Hai, Ilia. Nimic, Ilia. M-a izbit vâna de apă. Are o putere nemaipomenită. Hai, dezbracă salopeta. Da. Cum? Pe ce ai surzit? Dezbracă salopeta. De ce? De ce? Nu, mă simt foarte bine acolo sus. Și mai pot lucra. Nu, n-am nimic. Și nici nu mi-e frică, nu mi-e frică, pe cuvântul meu de onoare. Ce nu ți-e bine, haide, dă salopeta. Nu admit nici în ruptul capului, nu. Dar știți că aveți hans. Și s-a spus ceva, supune, de acum e rândul meu. Dar cum îndrăznești să mă împingi de isprăvitul? Cum îndrăznești? Ce, dai mine, nu ți-e bine, Ilia? Dar să nu te apropii, copătești, auzi? Ilia, pentru ultima oară dezbracă salopeta. Desigur, pentru tine sunt doar un roșcovan, un provincial fricos. Ce vă uitați așa la mine? Îmi vine să râd de voi! Cu hohote! Da, cu hohote, să se cutremure pereții! M-am dus înapoi! Ilia! M-am dus, gata! Ilia! Ai grijă, Ilia! Să nu te prăbușească stratul! Vă pot să râd! A nebunit de binele! Și noi care le credeam timici, impresionabil! Acum nu mai e chip să-l mai oprești! Uite, uite, apa răzbate până aici. Să nu se dărâme stratul. Maxim, dă fuga până la gura puțului. Dă de știre. Și tu să rămâi aici. Du-te repede, n-auzi. Nu pot să te las singură. Du-te repede, spun. Am plecat, uite. Ilia! Iliusa! Răspunde, Roscovanule! Doamne, ce-am
făcut proasta de mine. Numai eu sunt vinovată. Pune un cuvânt, Roșcovanule! Ai sărit totuși. Ai sărit totuși. Ilia. Ilia, răspunde. Iliușenca. Iliușenca, trăiești. Cine e? Eu. Tu, Ilia. Ce bine că ești tu. Ce bine. Uite că vin băieți. Îi aduce Maxim. Iosca, v-ați zis că tot s-a prăbușit. Ce-i cu Muromet? Trăiește? Nu știu. Băieți, băieți, stăviniți apa. Puțile desfundați. Drumul spre galeria de sus e deschis. Iosca, ce-i cu tine? Ești strănită? Uite, sângerezi la mână. Oh, mai izbit un bolovan în cădere, nu-i nimic. Iosca. Scoate-ți-l repede pe Ilia. Iosca. Repede. Și de astăzi, pentru prima oară, doctorii i-au îngăduit să primească vizitele tovarășilor săi de muncă. Să intrăm, deci. Adică nu. Să mai așteptăm. De ce? Pentru că în clipa asta, chiar prin fața ușii de intrare, trece Lioșca. Da. Da. Lioșca. Lioșca. Murome. Bine te-am găsit. Lioșca. Bine te-am găsit, Muromeț. Lioșca. Vai, cât de tare ai slăbit. E. Dar în general arăți foarte vioi. Da. Uite, ți-am adus niște bomboane Pamir. Toxic pretinde că-s grozave. De ce nu stai jos? Hai, hai, ia un scaun și povestește. Bine că ne-am găsit din nou, Roșcovanule. De ce zâmbești? Ai avut curaj, nu glumă. Of, când mă gândesc că din vina mea s-ar fi putut întâmpla. Nu, nu se putea întâmpla nimic, Lioșca. Știi doar că sunt un om norocos. M-am născut sub semnul unei stele fericite. Ilia. Da. Totuși nu ești supărat pe mine, nu? De ce să fiu supărat, Lioșca? Păi nu m-am așteptat să se întâmple așa. Pentru că... în definitiv, eu te-am silit să te cațări în puț, nu? Mă doare inima să te văd acum zăcând cu piciorul rupt. Știi că am primit un vot de blam pentru isprava de atunci. Nu. Primul de când am intrat în Comsomol. Ar consider că e just. În ziua în care erai pe masa de operație, nu m-am mișcat de la poarta spitalului. Aveam remușcări, Ilia. Iartă-mă, Roșcovanule. De ce? Ai uitat care e metoda să înveți pe cineva, nu tu? Îl arunci unde e apa mai adâncă. Da, da. Am învățat și eu, Lioșca. Dar doctorii ce spun? E gravă fractura? Piciorul a fost rupt în trei locuri. Dar sper să pot umbla peste vreo 3 săptămâni. Voi cum o duceți? S-a făcut joncțiunea cu cealaltă galerie? Oh, da, chiar ieri. A cântat muzica, s-a înmânat steagul de producție. Noi l-am luat? Oh, mă întreb, oh, bineînțeles. Ai noștri te felicită cu acest prilej, Liușa. Te felicită și Bejcehovski. Nu spune. De 3 săptămâni încoace umblă ca nou. E disperat că te-a lăsat să pleci din brigada. Serios? Oh, l-am uitat să spun. Maxim pleacă la militărie. Cum? Da,
A primit ordin. Maximka. Pleacă, deci. Se știe unde? Încă nu. Din cauza asta, Topsic e foarte tristă. Cum? Topsic și Maximka se iubesc? Nu, dar de unde? Sunt prieteni și atâta tot. Da. De altfel, Topsic e încă prea tânără, n-are decât 17 ani. Nu i-a venit vremea să iubească. Dar tu? Tu câți ani ai, Ilioșca? 22. Ție ce a venit vreme. Ar trebui să te gândești la măritiș. Te-ai schimbat, Muromeț. Ai ajuns un om în toate fire. Da. Și tu ar fi vremea să te însori. Așa zic și eu. Ce carte citești? Nu cumva tot Lermontov? Ba da, nu m-a părăsit nici aici. Ascultă. O, scumpul meu, nu tăinuiesc că drag te voi avea. Cavalul liber te iubesc. Mi-ești drag ca viața mea. Maxim îți trimite salutări. Mi-ai spus. Și Lilia. Și Lilia te salută. Lilia? Da. E numai de 3 luni pe șantier și a ajuns să facă inovații în muncă. A fost și avansată. Lioșca, te rog să-i spui că o felicit din toată inima. Mă gândesc foarte des la ea. Și e firesc, nu? Și a pus viața în primejdie pentru mine. Cine? Lilia. Doar ea m-a salvat de la moarte atunci. Da. Da, într-adevăr. Dar tu ce semne ai la mână? Nimic. M-am zgâriat cu un cui. Și acum trebuie să plec, Ilia. La ora 11:30 este o emisiune la radio închinată șantierului nostru. S-o ascult neapărat, Muromeț. Dă mâna. O să mai vin pe aici. Adio. Umbra își face loc. Dă mâna. Simți ca mei de foc? E focul cel de nepătruns ce în pieptul a trăit ascuns. Cu bine. Cu bine, Ilia. Au! Ce? Te-am strâns prea tare. Ți-au dat lacrimi. Zgârietura de la mână. Nu-i nimic. Până la nuntă treci. Ce nuntă? Oare n-ar fi vreme, Ilioș? Roșcovanul. Într-adevăr, s-a făcut târziu. Mai avem o jumătate de oră și începe emisiunea la radio. Va trebui să o iau pe Leoșca în mașină și să zorim spre studio. Vizita la Ilia o amân pentru data viitoare. Iată pe Leoșca. E îmbujorată. Poartă o bluză nouă. Da, nu mai încape nicio îndoială. Îl iubește. Îl iubește pe roșcovanul ăsta urâțel, de care până acum câtva timp râdeau toți. Noroc, Anton! Hai, urcă repede în mașină, trebuie să ne grăbim. E chiar atât de târziu? Da. Te-ai întâlnit cu Maxim? Nu, unde? Pe coridor, adineaură, urca și el. Se ducea la Muromeț. Nu l-am văzut. Probabil că el se certa cu sora de serviciu. Era un individ care nu voia deloc să-și pună halatul. Cum se poate să treci așa fără să-l vezi? La ce e cu tine? N-ai spus că e târziu? Hai să mergem, repede! Intră! Maxim! Te salut! Mi-a adus și flori. Drăguț din partea ta. Nu, Maxim. Nu zi le-am adus eu. Le-am găsit jos, lângă ușă. Lângă ușa mea? Nu-i păcat de mândrețe asta de trandafir să se tăvălească pe jos? Să fac cum am auzit. Le părăsești, Maxim. Cam așa. Și m-am hotărât să rămân în armată toată viața. Da? Tu de unde ai aflat? De la Lioșca. A plecat adineauri. Aha, atunci florile
Poate că... Vă să zic că așa stau lucrurile. Cum? Uite, Iliușca, ți-am adus niște bomboane Pamir. După părerea lui Topsic, sunt grozave. Le cunosc. Da? Mulțumesc, mulțumesc. Cum mai duci, Maximca? Cam greu. Mă învârtesc de unul singur printre fete ca un pașă în harem. Dar tot rău e spre bine. Parcă m-am mai îmblânzit și eu. Ții minte, Muromeț, cum te învățam să te bați ca să prinzi curaj și să te călești? Da. Acum pe șantier nu auzi decât cântece despre eroismul tău. E, ce eroism, Maxim? Nici vorbă de așa ceva. De asta stai. Văd că ți-ai făcut un costum pe cinste, Maxim. Ilia, e un simptom îngrijorător. Dovedește o stare anormală. Ia, uite-te la mine. Eu sunt Maxim Samodelny, a? M-am prostit, ce pace. De ce te plângi? De soarta mea nenorocită. Ce să mă fac, Ilia? Până și noaptea în vis mă urmărește chipul ei nefast. Și mi se tot năzare că aud păsările cilipind. Nu plece, Maxim. Ascultă, Ilia, sunt un om pierdut. De ce? M-am îndrăgostit. Tu? Eu. Așa e că ți se pare ciudat? Și totuși mi-a venit și mie cineva de hac. M-a privit în ochi, mi-a băgat mințile în cap și mi s-a cuibărit în inimă. Maxim. Da? Nu știu ce să fac, cum să-i vorbesc. Dar cine e, a? Despre cine e vorba? Dar cum, nu știi? Nu. Oh, și avem impresia că toată lumea ghici și râde de mine. Peste două săptămâni trebuie să plec și m-am hotărât să-i mărturisesc totul înainte de plecare. Dar învață-mă tu, Iliușca, cum trebuie să procedez? Tu trebuie să te pricepi. Ei, nu degeaba ai înghițit cărți cu topta. Te înșeli. Cum să te sfătuiesc când eu însumi nu știu ce să fac? Cum? Vezi tu, Maxim? Și eu iubesc o fată. Nu cumva e vorba de aceea care a pierdut scrisoarea de la balul mascat? Domino cu dungi portocalii? Nu, nu, alta. Dar cine e? Nu știi? Și eu credeam că toată lumea ghici și râde de mine. Dar e firesc să o iubesc. Mai ales acum. În noaptea accidentului, ea mi-a salvat viața. Așadar, ea este. Da. Pe ea o iubești, Iliușa? Da. Da, da. N-am nicio speranță. Dar dacă... Dacă s-ar mărita cu altul, ce-i face Muromeț? Nu știu. Cred că aș suferi îngrozitor. De ce râzi, Maxim? Strașnică păcăleală ți-am tras. Și tu mai crezi, da? Gata, gata să-ți dea și lacrimile. No, eu și îndrăgostit, asta e bună. Nu, Muromeț, dragostea nu-i de mine. Mă feresc din calea ei și râd. Râzi? Cu hohote, nu vezi? Maxim, în orice caz, îți doresc să fii fericit și îți doresc ca și ea să se îndrăgostească de tine. Nici nu e greu. În noaptea aceea și-a pus viața în primejde pentru tine, iar acum florile care se ceau în fața ușii, nu uita să le pui în apă, Ilia. Maxim. Cu bine, Ilia. Maxim. Cu bine, Ilia. Maxim. Maxim! A plecat. Ciudat-o. Ce-o fi fost cu el? E ora 11:35. Radio. Radio. Colectivul nostru, prietenia, familia noastră, s-a închegat în muncă și luptă. Acest colectiv a dat șantierului muncitor cu care ne mândrim, Maxim Samodelny, care a condus înaintarea brigăzii noastre timp de 3 zile și 3 nopți neîntrerupt. Lilia Bregman, tânăra noastră inovatoare. Sau Ilia Solnâșchin, care riscându-și viața, a ajutat brigăzii să facă joncțiunea dintre galerii înainte de termenul fixat. Astăzi Ilia, deși se află în spital,
alături de noi. Îl simțim mereu în mijlocul colectivului. Dau cuvântul tovarășei Lilia Breckman, care îi va transmite lui Ilia Solnâșchin un salut din partea întregii noastre brigăzi. Alo, alo, Solnâșchin, bună dimineața. Da, ia, Sofa, același glas. E timpul să te scoli. E o zi minunată. Deci ea este Lilia. Lilia e Taiasova. Lilia, Lilia. Încet, încet, frunzele au prins rugina toamnei. Am intrat în septembrie. Povestea noastră se apropie de sfârșit. Maxim se pregătește de plecare. Iată, pe veranda căminului constructorilor de la Sokolniki se află o raniță și un geamantan. Topsic, singura prietena lui Maxim, se uită la ele cu nesfârșită tristețe. Hei, Topsic, când pleacă Maxim? Peste o jumătate de ceas. Dar Solnâșchin a venit de la spital? Încă nu. Au trimis mașina după el. Și fetele unde sunt? În oraș. Caută un portret de-a lui Lermontov. Li s-a năzărit să-l pună în camera lui Iliușă. Frumos, i-am mai dechisit camera, n-am ce spune. Ei, ce tot alergi de colo până acolo? Așează-te undeva. Ce zi. Pe unul să-l întâmpinăm și pe celălalt să-l petrecem. Haide că nu pot să stau. Nu pot să stau și pace. Mă așteaptă tovarășii de la comitetul raional. Avem ședință de birou. Uite-l și pe Maxim. Nu-i nicăieri. Nu-i nicăieri, parcă a intrat în pământ. Dar ce ai pierdut, ostașule? Șapcă, nu pot să plec fără șapcă. Nu-i nimic. Cap să fie. Căciul se mai găsește. Să te ții bine la armată, Maxim. Să vadă toți că vii de pe șantierul metroului. Nu uita, ți s-a făcut cinstea să fii trimis la un corp de armată special. E într-adevăr o cinste să te trimită calea atât de lungă, tocmai în Orientul îndepărtat. Ești trist, Maxim? Îmi vine greu să mă despart de fetele noastre. Tare sinimoase. Maxim, oricât de departe te-ai duce, hai să te simți ca acasă. Pentru că ești tot în țara ta. Uite, nevastă mea e tocmai pe insula Dixon. Ea începe cu nevastă sa. Da, Topsic, da. Are o privire care îți merge la inimă. E campioană de tenis, vorbește trei limbi și acum seamănă greu la Polul Nord. Strașnică muiere. Că mi-e tare dor de ea. Despărțirea sporește dragostea. Să știi, Maxim. Dragostea? De ce îmi spui asta? Eu mă feresc din calea ei și râd. Da, știm. Cu hohote. Ei, am plecat la ședință. Când ești gata de plecare, strigă-mă să ne luăm rămas bun. Bine, Anton. Dar tu, Lioșca, Lilia, de știi ce fericită sunt așa. Și eu sunt fericită. Ai schimbat apa la flori? Bineînțeles. Camera lui Lioșa va fi foarte frumoasă. Și el care nici nu bănuiește nimic. Nu-i puțin lucru să stai singur într-o cameră. Mă întreb numai cât timp o să stea așa. Nu înțeleg. Adică vreau să spun dacă o să stea singur multă vreme. Nu prea. Crezi? Da. Cred că în curând în aceeași cameră vor locui doi. Iar mai târziu poate chiar trei. Ce frumoasă ești astăzi, Lioșca. Și rochia asta te prinde de minune. Parcă ar fi rochie de mireasă. Totuși mă cam stingherește și tocurile astea înalte. Nu sunt obișnuită cu ele. Atunci de ce te chinuiești? Cum, Lilia? Nu-ți dai seama? Sunt îndrăgostită!
îndrăgostită, ca cea mai proastă dintre fetișcane. Lioșca! Și eu. Și eu sunt îndrăgostită, Lioșca. Tu? De cine? Da, tu. Ghici. Ghicește tu. E băiat frumos? Nu prea. Nici al meu. Al meu e chiar urâțel. Cu toate astea îl iubesc. Și mi se pare că și el mă iubește. Când am fost să-l văd la spital, am avut impresia. La spital? Firește, el e Muromet, Iliușa. Moșcovanu? Da. De ce te-ai speriat? Da, știu. Nu-i prea chipeș. Că e Roșcovan. Dar afară de mine, cine ar putea să-l iubească? Da. Nimeni, firește. Oricum ar fi, eu îl iubesc și pentru prima oară în viața mea sunt fericită. Ia fericirea asta ți-a datorit ție, Lioșca. E foarte frumos. Foarte frumos că vorbești așa. Foarte bine, da. Foarte bine. A sosit Iliușa! Au sosit! Vai, să mergem! Să ieșim înainte, Lioșca! Duceți-vă voi, vă rog. Eu mai rămân aici să mai controlez odată camera. Așa. Vă aștept aici. Hai, Lilia! Hai, Lilia! E cu putință, oare? O, scumpul meu, nu tăinuiesc cât drag te voi avea. Cavalul liber, te iubesc. Mi-ești drag ca viața mea. Cum a fost cu putință, Roșcovanule? Stai! Nu mai opri pe Iliușa. Da, totul e în ordine. Acum poți intra, Iliușenca. E, dar ce e aici? Colțul roșu? Da, încolo, asta e camera ta. A mea? Nu, nu se poate. Hai, lăsați glume. Lioșca și cu mine am aranjat-o. Da? Dar Lioșca unde? Pe șantier? Nu, nu, e aici. Trebuia să o găsim în cameră. De ce n-a venit să mă întâmpine? Nu știu. Mă duc să o caut. Mă întorc numai decât Iria, da? Ei, Muromeț. Abia venit și trebuie să ne luăm rămas bun. Mă așteaptă o cale lungă. Am adus-o! Noroc, Lioșca! Noroc. Așadar ai sosit, Roșcovanule. Frumos din partea ta. Dar Anton? Vine și el numai decât. I-am dat de veste. L-am voi de la ședință pentru 3 minute. A, da uite! Ei, venit, Muromeț! Noroc, Anton. Cum îți place camera, a? Grozavă, nu? Da. Eu trebuie să plec, Maxim. Să ne scrii, Maxim. Lioșca. Adică nu. Lena Karpovna. Ție aș vrea să-ți spun ceva deosebit, da? Nu, nu te prea înțeleg. Toreadorule. Nu mai aduce aminte. Da, da, ai fost dibace. Ce mai face ursul? Iată-l. Păstrează-l. Ți-l las ca amintire. Ce drăguț e. Și moale și blând. Maxim, hai că întârzi. Da, da. E, am plecat. Cu bine. La revedere. Bine, Lioșca. Hai să-l conducem până la tramvai. Așadar, a plecat. Da, Lilia. Trebuie să fii obosit. Nu vrei să te odihnești? Nu sunt obosit. De ce mă privești așa? Nu știu. Mă uit la tine și atât. Dar tu la ce te gândești? Eu mă aduc aminte cum îmi spuneai în fiecare zi. Alo, alo, bună dimineața. Da. Cum de n-ai ghicit mai devreme? De ce nu mi-ai spus totul de la început, Lilia? Eu, Iliușa. Eu m-am înșelat odată îngrozitor. Atât de îngrozitor
încât mi-am pierdut încrederea în oameni. Voiam să mor. Și poate că așa s-ar fi întâmplat dacă nu primeam una din scrisorile tale. Stimată crainică, îți scrie Ilia Solnâșchin din Murom. Azi dimineață, când dădeai ca de obicei ora exactă, mi s-a părut că tonul dumitale trădează o mare neliniște și tristețe. Nu cumva ți-a făcut cineva vreun rău și ești nenorocită. Aș vrea mult să te ajut, dar nu știu cum. Chiar dacă vreodată ai să fii foarte, foarte amărâtă, te rog să nu-ți pierzi încrederea în viață și să-ți aduci aminte că la Murom ai un prieten devotat cu trup și suflet. Când am recitit scrisoarea ta, am hotărât să vin aici la Lioșca. Scrisoarea ta m-a salvat de la moarte. Iliușa, înțelegi? Lilia, aș zic că toți sunt un băiat de ispravă, nu? Fără îndoială, dragul meu. Cum ai spus? Dragul meu. De câte ori nu te-am auzit în vis spunându-mi așa? Dar cum ai spus adineauri, e mai frumos ca în vis. Lilia, mă tem să nu mor de atâta fericire. Să nu faci una ca asta, tovarășe Solnâșchin. Fără tine, cred că n-aș mai putea trăi pe lume. Spui drept. Vrei să fii nevasta mea? Care mă tem că până la urmă așa se va întâmpla. Simt că-mi pierd minții. Nu, e ca în bazme. Am impresia că toată viața am străbătut o cale lungă să te caut. Și acum când am ajuns la capăt, mă simt puțin obos. Atunci, odihnește-te. De altfel, iată, se întoarce Lioșca. Ai noștri se pregătesc să facă o plimbare până la colinele lui Lenin. Vă cheamă și pe voi. Crezi că poți merge, Iliușa? Nu ești obosit? Firește că pot. Tu nu vii cu noi, Lioșca? Nu mă simt prea bine. Și apoi, diseară, mai am treabă pe șantier și... Îmbracă-te bine, Ilia. Da. Pune și un fular la gât. Bine. Până te pregătești tu, eu mă duc să mă înțeleg cu băieții. Ne întâlnim la poartă. Da. Așadar ne-am întâlnit din nou, Muromeț. Uite ce grav te privește Lermontov din portret. Știi că am învățat și eu câteva versuri. Adio, umbra-și face loc, dă mâna. Simți că mi-ai de foc. E focul cel de nepătruns, ce-n pieptul mi a trăit ascuns. Bravo, bravo, foarte frumos, Lioșca. Ia spune, Muromeț, ești fericit? Cum nu se poate mai fericit? Și ție trebuie să-ți mulțumesc, Lioșca. Ai făcut din mine un om curajos. Acum nu mai râde nimeni de mine. Lilia mă iubește, pricep tu, mă iubește. Și toate astea datorită ție. Roșcovanule. Uite acolo pe acoperiș. O pisică. Se apropie de horn. Se așează. Banu. Pleacă mai de. Va să zic că așa stau lucrurile, tovarășe Solnâșchin. Iliușa! Hai, ne așteaptă băieții! Iliușca, știi ce dor îmi e de muncă? 5 schimburi la rând o să lucrez fără să ies din galerie. Bine. Dar acum du-te repede. Te așteaptă Lilia. Îmi pare rău că nu mergi cu noi. Cu bine, Lioșca. Stai puțin. Ilia, lasă-mă să te privesc în ochi, înainte de ne despărți. Așa. Ai ochii cenușii și eu care credeam că ai ochi căprui. Gata. Acum du-te. Du-te. Fii vesel și calcă voinicește. Gata.
sfârșit. Și eu care mi-am pus rochie nouă, pantofi cu tocuri înalte. Cum proastă mai ești, Lioșca. Mare proastă. Goge aminte brigadier și plânge pentru o dragoste nefericită. Ți-am spus eu, atenție la cotitură, Lena Carpovna. La urma urmei, cine să mă iubesc pe mine? Cui să-i placă o fată cu capul ca de lemn și cu o gură de te bagă în sperie? N-am nici un pic de farmec, bine spune Anton. Trenul Moscova, Habarovsk. Trenul lui Maxim. Pe unde-o fi ursul? Hai, ursul, hai să-i facem semn lui Maxim cu lăbuța. De ce e asta? De lăbuța ta e agățat o scrisoare. Pentru Lena Carpo. Pentru mine. Ia să vede. Rămâi cu bine, Lena. Scriu aceste ultime cuvinte pentru că nu am curajul să le rostesc cu glas tare. Ții minte, Lena. Ții minte ziua când am lucrat împreună la Volta Galeriei. Ți-a curs sânge din nas și ai leșinat. Pe când încercam să te readuc în simțiri, mi-am dat seama că te iubesc din toată inima. Asta s-a petrecut la vreo 100 de metri de locul unde se va clădi stația. Am o rugăminte, Lena. Când se va inaugura metroul și vei porni cu primul vagon în sunetele fanfarei, să-ți aduci aminte de locul acela. Poate că nu o să-l mai recunoști, dar eu te voi iubi întotdeauna din adâncul inimii. Maxim! Maxim, cât de singură am rămas. Singură de tot. Ședința de birou s-a terminat. Tu ești singură? Da. Și cu tine, Lioșca? Lioșca, plângi? De aproape un sfert de ceas stau și bocesc într-una. Serios, ocupație, n-am ce spune. Și ce să fac? Uite, să încetești și să fii veselă. Lioșca, uite, uite ce buchet de flori. Ce? Uite, din partea băieților. Cum? Pentru ce? Pentru că ai făcut oameni din huliganul de Maxim, din fricosul de Muromeț, din Ilia Bregman. Pentru că în brigada ta vin fel de fel de amărâți și când pleacă sunt niște eroi. Niște muncitori de frunte. Ce vorbe asta, pleacă? Asta îmi pare rău, dar trebuie să te anunț că biroul a hotărât să încredințeze Liliei Bregman o muncă independentă. Să avanseze brigadier. Cine a propus? Cum mă întreb eu. Iar începe, Anton. Nu te necăi, nu te necăi. Ți-am găsit în locul ei un huligan pe cinste. Oh, vei poftim acum eu ei și pe Lilia Bregman. Iar te-ai pornit pe boci și stai așa, Lioșca. Mai bine, hai să mergem după ceilalți. Îi ajungem din urmă. Ei, e o seară minunată, Lioșca. Cad stelele de-ți vine să întind șapca să le prind. Hai, Lioșca, hai. Hai, vreau să fii vesel. Hai, să râzi cu hohote, hai. Și pe drum eu am să-ți povestesc cât de mult o iubesc pe nevastă mea, care e acum tare departe, tare departe, tocmai pe insula Dixon. Anton. Da. Anton, nu te super dacă... Ce? Dacă și-a... Ce? Vreau să iau și ursulețul cu mine. Ursul? Ia ursul. Hai. Atunci mă duc să mă îmbrac. Hai. Sunt gata într-o clipă. Au trecut mulți ani de la întâmplările acelea. Ei, dragi prieteni ai tinereții mele, nu v-am văzut de mult, dar vă păstrez pe toți în amintire așa cum erați atunci, când am pornit pe calea lungă a vieții. Vă țin minte așa cum erați, și pe tine, inimosul meu Maxim, și pe tine, scumpa mea Lioșca, pe tine, veselă Topsy, și pe tine, curajosule Solnișchin, și pe tine, înțeleaptă Lilia. Vă țiu minte pe toți și n-am să vă uit niciodată. Ați ascultat Cale Lungă,
Adaptare radiofonică după piesa cu același nume de Alexei Arbuzov.